Sunt multe personalități din istoria noastră pe care le admir pentru curajul pe care l-au avut de-a lungul activității lor. Îmi aduc aminte de un episod puțin cunoscut. În 1918, organul legislativ de la Chișinău, numit Sfatul Țării, a votat unirea Basarabiei cu România. Și odată cu anexarea acestui teritoriu în 1940, majoritatea celor care au fost promotorii proiectului unirii au fost arestați de NKVD și unul dintre ideologii proiectului unirii, refer aici dintre românii de la Chișinău, când a fost reținut în 1940, pe 6 august, într-un interogatoriu al NKVD-ului, am citit în în documentele NKVD-ului pe care le-am descoperit. Numele lui este Emanuel Cateli, a fost prefect de Bălți și fost senator român și știa că urmează o condamnare grea. Și la întrebarea dumneavoastră, sunteți naționalist român, sunteți patriot român, ați militat pentru unirea cu România, știți că este contrar ideologiei bolșevice și sovietice acest obiectiv, răspunsul acestui om a fost admirabil. Știa că l-așteaptă o condamnare grea. Spunând clar, da, dintotdeauna am militat pentru crearea unui stat unitar național român în cadrul Statelor Unite ale Europei. Am acest document, l-am văzut, este din 1940. Oameni care au avut un asemenea curaj de a privi realitatea în față și de a spune crezul fără niciun fel de reținere, m-au inspirat întotdeauna. Sigur că am învățat foarte mult și având o colaborare directă cu președintele Băsescu, care pentru noi, PMP, este liderul care ne-a dat viață politică.